Salut! Astăzi vreau să-ți prezint două modele de mini PC-uri cu procesor Intel Quad-Core care rulează Windows 8.1. Le prezint împreună pentru că sunt identice, au aceeași placă de bază cu același procesor. Da? Acesta este Pipo X7, avem buton on-off, două USB-uri, o ieșire audio, pe acesta tot așa, da? Iar în spate un loc de card microSD, tot două USB-uri, o ieșire HDMI, un port Ethernet, RJ45 și alimentarea. Identic și aici, da? Deci placa de bază este aceeași. Singura diferență ar fi litera procesorului, ca să spun așa. Acesta are un Intel Atom Z3736F, iar acesta Intel Atom Z3735F. Ambele rulează la o frecvență de 1,33 GB și sunt procesoare quad-core. Ambele modele rulează Windows 8.1 plus Bing, licențiat, da? Este o licență oferită de Microsoft producătorilor chinezi. Acesta este un lucru foarte bun, deoarece puteți să faceți update-uri ori de câte ori acestea apar. Și veți vedea la prima pornire, veți sta cam o oră să updatați sistemul de operare.